matematică, 1 plus 1 este egal cu 2. Am învățat în viața de credință că matematica iubirii este alta. Promit înaintea lui Dumnezeu să-ți fiu soț. Promit să fim amândoi una, la bine și la greu. Mă angajez să-ți fiu soție înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. Promit să-ți fiu un ajutor potrivit, în prosperitate sau în dificultate. Vrem ca iubirea noastră să dăinuiască, iubindu-ne cât vom trăi. Most times I'm pretty normal. Oh, but let's be clear and honest here and do away with anything formal. I can fake it on my own, but I am lost alone. And when I'm with you, I'm no longer wandering. And when I'm with you, I swear I can breathe. And when I'm with you, I know who I am and who I wanna be. Who I wanna be. I am wide-eyed with a penchant for running. But how many times does it take till I find that I'm lost when I'm alone? And that's not where I belong. 'Cause when I'm with you, I'm no longer wandering. When I'm with you, I can finally breathe.